Volumul Teatru semnat de scriitorul Mihai Octavian Ioana a fost lansat astăzi la drobeta Turnu Severin, la Palatul Culturii Teodor Costescu, într-un mod total atipic, deoarece festivitatea a debutat cu o piesă de teatru, chiar din cartea autorului. Despre consecințele luptelor dintre cele două părți, nimeni nu spune nimic deocamdată. Așteptăm comunicate pentru a vă informa la timp asupra tuturor aspectelor războiului. Oana, n-ai văzut unde am pus aparatul? Ți-a spus de 1000 de ori că aparatul, când îl pui la ureche, trebuie să stea pe televizor. Eu nu mă uit la televizor decât la muzică populară. Nu văd bine. Nu e adevărat. Nu vezi foarte bine, dar nu spune mie că nu vezi bine. Parcă n-aș ști eu cine mi-ești. Un bătrânel șmecher. Vino să te pup. Să nu te prefaci că nu m-ai auzit. Vino să te pup. P-U-P. Bine. Cartea lansată astăzi cuprinde două piese de teatru. Această carte conține două drame, Blana Leopardului și Radu al Doilea. Prima este o piesă din apropiata contemporaneitate, cealaltă atacă probleme ale puterii în evul mediu, având totuși legătură și cu zilele noastre. Ce v-a ajutat, ce v-a inspirat în scrierea acestei cărți? În primul rând, lecturile, în al doilea rând, realitatea care a venit peste noi cu niște probleme grele, cea mai grea fiind războiul de peste Dunăre. Cu un mâț fac hâț, să mă apuci de pârț și de altă tocmeală de-i zice socoteală, dacă nu scade bine, nu e nicio rușine. Deci îi spune voievodului. Foarte interesant este foarte interesant răspunsul voievodului. Zice, scoate sabia. Băi, când ești cu mine, când ești numai cu mine, nu-ți îngădui să faci pășcălie. Adică ești pe hlivan, suntem cu toți aici, fă băscăreni, fă pe hlivănii. Dar când ești cu mine, să fii, ce că te tai. Dacă mai spui o vorbă, în barjocură te tai, ai înțeles? Sala s-a dovedit neîncăpătoare, întrucât mulți iubitori de cultură au ținut să-i fie alături scriitorului. I-am spus să-mi iei locul aparatului, așa că să-mi facă bine și să-și ia singur. Andra mi-a adus aparatul pentru că mă iubește. Și eu nu te iubesc, numai că e o prefăcută și o profitoare. Știe că o bagă toată lumea seamă. Vine să rămâne pieptănată, cu ochii cârpiți, pentru că e lene să treacă mai întâi pe la baie. Bine că ești tu, harnică. Te trezești cu o oră mai devreme, ca să stai în baie să te aranjezi. Că altfel, nemachiată, nu te-ar mai cunoaște lumea pe stradă. Lasă că știu eu că ține cască, nu ți-am dat oja portocalie. Nici nu o să ți-o dau să știi. Mihai Octavian Ioana s-a îndrăgostit de literatură încă de pe băncile liceului, când a participat la concursul de limbă română Mihai Eminescu, unde de altfel a fost și premiat.